Bună ziua, bine ați venit, bine ați revenit. Hai să facem o etalare cu subiectul ce a dat persoana ta în relația asta, în conexiunea asta. Ce a dat persoana ta în această conexiune? Cu ce a venit ea? Ce a pus pe masă în această conexiune? Ce a dat? Nu vreau să zic. Un progres, am zice. Dar asta poate să însemne în 6 de spade. Progresul ăsta se poate referi și la o dorință de a ieși din poveste, dar în același timp un progres. O plecare. Poate că te-a determinat cumva să progresezi prin plecarea ei. Dacă a dat spade, și uite aici cartea sufletului, acasă sufletește. Dar, adică, întrebarea este ce a dat. Și fie a plecat și s-a blocat sau te-a blocat, fie ai plecat și asta a constituit un progres în primă instanță, după care apare imediat blocajul. Blocajul pentru un acasă sufletește. Ia uite, 7 de spade, minciune, ascunzișuri, distragere. Cam multe spade prea ți-a dat sentimente. Ce-ai dat tu în această conexiune? Ia vreau să mai văd și topul pachetului, dar aici cu 7 de spade nu prea îmi place. Manipulări, ascunzișuri, minciuni. Adică a simțit că ești una acasă sufletește, a făcut niște joculețe, niște chestii care țin. Uitați-vă câte spade sunt. Îmi place. Ce-ai dat tu? Ce-ai dat? Tu ai dat un început, un as de monede, o stabilitate, o dorință de a construi, de a materializa niște lucruri, de a pune pe masă niște lucruri. Și uite, la capătul pachetului, pajul de cupe. Aici sunt sentimente. Nu zic că aici n-ar fi, dar sunt atât de ascunse de spadele astea, de gânduri, de ascunsișuri, de manipulări. Prea fac cu virgulă. Ce ai dat tu? Uite, mai. Tu ai dat regele de cupe, de iubire și ai intrat și tu cu 5 de bâte într-un conflict din ăsta interior. Poate din cauza acestor spade, dar uite, sau acestui trio. 3 de cupe. Generat de tine sau de persoana ta, nu știu. Asta fiecare ia cum rezonează.
Eu cred că persoana ta s-a simțit acasă sufletește cu tine, cred și eu în oferta asta cu asul de monede și regele de cupe, însă ceva din ea a blocat-o, nu a acceptat, a operat foarte strategic pe aici și manipulativ și, în fine, a avut doar strategii vis-a-vis de simțirea asta, care, evident, au dus la blocaje, manipulări, etc., etc., sau invers, mai bine zis, manipulări urmate de blocaje ale ei, ale tale, ale tuturor, conflict și la tine. Și s-a cam dus pe... foarte urâtă hoția asta sufletească. Fraudă. În condițiile în care aici e clar că e... Așa, hai să întreb întâi, nu așa. De ce a procedat așa persoana ta? Așa cum vedem. De ce a procedat așa? Ce a simțit ea, de fapt? Cu acest patru de bâte, vreau să-l lămuresc, aia e cartea importantă. Restul sunt niște prostii. Făcut numai prostii. Nu mai prostii, au căzut 3 cărți, nu le citesc propriu-zis, dar le iau în seamă. Nebunul, împăratul și diavolul. Extraordinar. Pentru că, de fapt, l-ai nebunit, a vrut să se dea un împărat și sunteți extraordinar de legați prin cordoane, cum să mai acopăr eu această carte, energetice. Toxicități și povești. Povești de leșini. De ce? Dacă 4 de bâte e una din cele mai frumoase cărți. Pe suflet, pe energie din asta, te simți acasă sufletește. Procedezi așa. De ce 4 de bâte și reacția asta? De ce? Pentru că e propriul lui dușman. Pentru că a fost dat peste cap de această întâlnire, conexiune, relaționare. Turnul și steaua. 16-17. Da, el e propriul lui dușman. Este o persoană care se autosabotează, major, persoana ta. Și autosabotându-se, te sabotează și pe tine, evident. Dacă tot te simți așa dat peste cap și persoana din fața ta e visul tău, de ce să nu faci toate lucrurile astea? Adică de ce să nu intri în ascunzișuri, minciuni și manipulări? Că e mai bine așa, mai ales dacă îți dă persoana ta. Acum, ce voiam să adaug și cred că e important, cumva de la gândul ăsta am plecat, de ce nu e bine să dai mai mult decât primești? Nu de contabilitate, nu de să dai și să aștepți să primești. Nu ăsta este sensul. Nu e bine să dai mai mult decât primești, pentru că în momentul în care faci chestia asta, tu o atragi pe persoana din conexiunea cu tine, din relația cu tine, prin ceea ce îi dai. Și ea atunci nu este atrasă într-un mod, cum să spun, autentic de tine. E atrasă de oferta ta. În momentul în care un om e atras de oferta ta,
nu știu cum îți pică în momentul în care tu nu mai dai nimic și s-ar putea ca persoana aia dintr-o dată să se poarte cu tine ca și cum nu ești tu. Nu e deloc un lucru echilibrat și de dorit într-o conexiune să dai mai mult decât primești. Și repet, nu e din contabilitate, nu e din dorința de a primi înapoi, ci este pur și simplu pentru că creezi o legătură, un fir fals. Ceea ce nu e evident de dorit în nicio conexiune, în nicio relaționare. Deci motivul este să nu dai mai mult decât primești. Pentru mine. Oricât de mult ai simți, oricât de împărăteasă ai fi, că împărăteasa are tendința asta să dea peste măsură, se revarsă. Ok, foarte bine, dar nu face lucrul ăsta către o persoană, fă-l către tine dacă simți să dai, pentru că vei pune un anumit tip de presiune și vei crea un fals în relaționare, care e foarte costisitor și te va goli foarte mult sufletește. E un gând care mi-a venit de la o, nu e expresie, e pur și simplu un îndemn pe care l-am auzit prima dată la Roxy și așa l-am înțeles eu. Nu da mai mult decât primești. Nu da mai mult. De ce să nu dai mai mult? Pentru că uite ce se întâmplă. Uite ce se întâmplă. Și eu cred că tu aici, adică nu cred eu, cărțile zic. Eu nu cred ceva sau altceva. Cărțile spun că tu ai dat. Că persoana asta s-a eschivat, s-a controlat. Nu face energia împăratului pe iubire absolut deloc. Mi se pare, dacă nu este căsătorie sau nu apare și împărăteasa, și chiar dacă apare, întotdeauna acolo va fi de fapt undeva și Marea Preoteasă, că are stilul ăsta împărat. Împăratul cu ale împărăției. Orgoliu foarte mult, vanitate, ego. Nu e... Deci nu că nu are sentimente. Are. Dar în manifestare, în comportament, este... Doamne, iartă-mă, nu. Mai am timp? Mai am un pic. Mai vreau să pun o întrebare. Unde sunt cărțile? Te-ai iubit omul ăsta? Te-ai iubit? Mare figură. Uite-te și 6 de cupe. Da, a simțit super conexiune. Asta probabil că l-a și dat peste cap aici cu turnul și cu steaua. Ce ne-a picat mai devreme. Da? Le pun așa că înțelegeți de ce. Da. Doar că a reacționat ca piat. Mulțumesc. Să-ți fie de folos.